Hei, salutare toată lumea, eu sunt Alex, iar astăzi să jucăm jocul acesta. Deja am intrat în el și hai să jucăm. Cum intrăm? Așa. Așa, am intrat. Am scos sonorul pentru că se aude foarte tare. Și da, sper să vă placă, să apăsați butonul de like, să vă abonați la canalul acesta și cu ce jucători să jucăm. Eu vreau să joc cu Yeti. Jocul este gratis de pe Steam. Scrieți la căutarea jocuri sau cum scrie Block and Load și este gratis. Dați joacă gratuit sau ce scrie și îl instalați. Normal. O să înceapă. După ce... acum începe. Vedeți aici. Nu trebuie să vă uitați la asta. Pingul lui. Acum mi s-a făcut bine. Nu mi se filmează greu și am reușit. Da. Hai că am început. Hai să facem aici baza noastră frumoasă. După cum o vedeți, nu e frumoasă, dar așa zicem, nu. Facem cu cărămizi. Dacă nu vă place jocul, nu-l descărcați, sau dacă nu vă place videoul, nu vă uitați. Nu vă obligă nimeni să nu vă uitați sau chestii de genul ăsta. Mouse-ul cred că o să se audă foarte tare pe fundal. Da, și na, hai să jucăm mai bine. După cum vedeți în mână la Yeti are un târnăcop sau în engleză cum se spune pickaxe. Și da, nu o să fie un video foarte tare după cum vă așteptați voi. Sunt începător, este primul video și nu o să mă aud chiar foarte tare. Bine, cam tare, dar nu tare de tot. Și hai să vorbim despre ceva. Ori despre ce să vorbim? Despre jocuri? Da. Să vorbim despre ce jocuri o să mai joc eu pe viitor. Deci cam o să mai joc Minecraft, League of Legends, ce mai jucăm? Ce vreți voi, spuneți în comentarii. Da. O să fie un canal de gaming, sau nu, cred că și de vlog, sau nu știu, nici eu nu știu, pentru că nu știu nici nume de canal de vlog, dar până atunci facem gaming. Până ce jucăm, asta e, în cărămizi. Că până ce jucăm jocul ăsta e greu. Că nu e chiar greu, trebuie să știi să joci ca să fii tare. Eu parcă mai trebuie 3
3 jucători și am pe toți sau 4. Cine mai știe? Ce face asta? Eu nu știu. Deci să punem aici, apăsăm F și cade zăpadă. Minunat, nu? Pe unde a căzut? Putem cu asta să punem blocuri de zăpadă sau să tragem așa. Oh. Are de acolo? Nu. Da. Dacă stau pe iarbă, nu. Stau aici. Cred că dacă stau pe gheață, pot să trag infinit. Ia, cu bulării la fel? Da. Opa. Se face 10 minute aproape. Să încerc foarte rapid să câștigăm, pentru că un meci durează cam mult. Nu sparge. Pune aici așa și așa și așa. De-abia a început lupta. Să mă duc aici, pun gheață de asta, să stau și trag cu asta până ce nu mai pot. Dacă pierdem, pierdem. Ce s-a auzit? Habar nu. Uai, de tare. Ăsta. Am murit. Bă. Lăsați-i să distrugă baza. Bă, n-auziți. Aoleu. Iubi, ninja. Unde este ninja? Făcut și un kill. Iubi, ne sparge baza. Nu contează dacă pierdem, că mi se încheie filmarea automat și nu vrem asta deloc. Nu? Eu lăs să spargă baza, pentru că așa e frumos, nu? Când filmezi, îl las să spargă, așa. Deci cam asta a fost episodul. Da, cam asta. Am pierdut, dar e un episod lung. Bine, nu chiar lung, pentru mine e lung. De 10 minute, pentru că mi se încheie filmarea automat. Deci, da. Eu am fost Alex, sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați și da. Sper să fiu bun în continuare. Pa, pa!